Bună ziua frumoși mei gemeni, bine ați venit dragii mei. Astăzi facem etalarea pentru luna octombrie, etalare generală pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în gemeni. În același timp vă recomand să vedeți etalarea unde voi aveți luna, ascendentul sau Venus pentru a completa cât mai bine această etalare. Vom începe cu primele 3 cărți oracol, să vedem care sunt cele mai importante mesaje generale, să le zicem așa, pentru această nouă lună în care vom intra în curând. Mesaje importante pentru gemeni în general. Care este aspectul lunii octombrie? Primul mesaj. Plenitudine. Nu cred că există în românește. Tot zic mereu să caut în dicționare și uite că nu reușesc să-mi aduc aminte, da? A te simți împlinit, împlinire, adică, da, înseamnă. Ești, într-un fel sau altul, luna octombrie, te ghidează, îmi vine să zic. Sau este luna în care tu trebuie să te centrezi pe satisfacțiile pe care le-ai avut nu. Să te centrezi pe a trăi satisfăcut sau a trăi împlinit cu ceea ce a fost până acum viața ta sau cu ceea ce s-a întâmplat în viața ta și așa mai departe. E un fel de lună de, mie vine să spun, tranziție. Nu știu de ce simt să transmit cuvântul tranziție pentru unii dintre voi. E momentul să începi să te simți împlinit, indiferent cum a fost viața ta. Da. E timpul împlinirilor. Poate fi pentru alții dintre voi. Semnale. Luna octombrie este o lună în care vei vedea multe lucruri. Vei deduce probabil multe lucruri din toate semnalele care vin către tine sau care poate, de ce nu, în timp. În timp au venit către tine multe semnale care să te facă acum să rumegi un pic din nou acele semnale, ca și cum timpul, eu simt aici să spun, dă timpul înapoi. Și privește toate semnalele care ți-au fost arătate, așa mi se transmite pentru voi în momentul de față. Toate semnalele care ți-au fost arătate sau care au vrut să-ți arate că tu trebuie să înveți să trăiești sau să accepti. Nu să accepti. Te fac aceste semnale, dacă dai timpul înapoi, îți vor arăta că tu ai de toate, că nu-ți lipsește nimic. Da, poate unii trebuie să ziceți, băi, nebună, păi stai că eu n-am bărbat sau n-am familie, n-am copii, eu vreau asta sau nu vreau asta, da? Uite, m-am procopsit așa că m-am însurat, m-am măritat acum 20 de ani și eu nu mă simt împlinită în ce am, da? Caută. Dacă nu te simți împlinit cu ceea ce ai și tu cauți altceva, cauți împlinirea asta, să zicem, da? E timpul să începi să urmărești semnalele, pentru că vin multe către tine, începând cu această lună octombrie. Semnale care tu, dacă le vezi, te pot duce la această senzație de împlinire, de mulțumire cu viața pe care o ai, da? La capătul cărților avem a oferi. Dragi gemeni, gemenii nu sunt persoane emoționale. Acum, atenție, nu vorbesc despre zodia gemeni, nu vorbesc despre persoana care e născută în zodia gemeni. Voi pune o lumânare, că mi s-a stins lumânărica, s-a terminat. Între timp ce vorbesc cu voi, mai fac câte ceva. Nu vorbim despre persoanele născute în zodia gemenilor, vorbim despre energia gemenilor, gemenii ca energie. Geamănul nu este o persoană emoțională, să rămână foarte clar. Eu am luna în gemeni și n-am nicio treabă cu emoționalitatea.
Bine, nu, asta nu înseamnă că nu sunt sensibilă, dar vorbim despre geamănul este un semn de aer, este o energie de aer, de gânditor, nu este o energie de simțitor, ca să ne înțelegem. Și aici dacă îți dorești să fii împlinit, să ai o viață împlinită, aici e vorba de a învăța să oferi, începând cu tine. Aici întotdeauna această carte ne arată poziția acestei persoane. Are acest copilaș în brațe. E ca și cum această persoană se ține pe ea în brațe întâi, își oferă ei întâi ce are nevoie și apoi dăruiește, e darnică și cu ceilalți. Nu poți să dai de unde n-ai. Și aici e vorba despre dă-ți ție întâi ca să poți să dai la rândul tău celorlalți. Dacă tu îți dorești împlinire, nu are importanță ce vrea să ne spună împlinirea asta, să trăiești, să te simți tu că ai trăit, Domne, o viață împlinită. Dacă pentru tine viața împlinită înseamnă ce înseamnă? Pentru că pentru fiecare dintre noi împlinit înseamnă altceva. Ce înseamnă pentru tine împlinit? Să te simți împlinit. Luna octombrie este luna în care este momentul să începi să urmărești toate semnalele sau, de ce nu, pentru alții dintre voi, după cum am zis, dă timpul înapoi să vezi câte semnale ți-au fost afișate, să zicem, într-un fel sau altul, care să te facă să vezi că tu, de fapt, ai viața pe care tu consideri că îți este, în care tu te simți împlinit. Da? Dar aici include a fi mai generos. Trebuie să înveți să fii mai generos. Începând cu tine, insist pe acest aspect. Hai să vedem. Facem crucea celtică, punem cărțile direct pe față. Situația 4 de monede. Ce nu vrei să... la ce nu vrei să renunți aici? Tu ai ceva în posesiunea ta. Acest 4 de monede ne arată o persoană care are un portofel sau o poșetă, dacă vrei, și o ține, uite așa, ce strâns în brațe o ține. Îmi aparține, spune această persoană. Acest lucru, ceea ce eu dețin, acest ceva, ce-o fi el, acel ceva pentru fiecare dintre voi, vă aparține și nu vreți să renunțați la acel ceva nici în ruptul capului. Aici avem sentimentul sau un alt mesaj al acestui card, este avariția, zgârcenia. Dacă aici vorbim despre a fi mai dăruitor, sau nu, darnic, pardon, mai darnic, aici nu te văd în poziție de a fi darnic. Situația este una de zgârcenie. Ok, hai să vedem mai departe. În mintea ta, moartea. Tu știi că trebuie să schimbi acest aspect la tine. Tu știi. Știm teoria cu toții, mai greu e cu practica. Aici e vorba despre o schimbare de mentalitate. E pe partea ta conștientă. Trebuie să schimbi mentalitatea. Poate aici ce te costă pe tine și ce zici tu că ți aparține este: Doamne, eu sunt așa și nu mă schimbă nici Dumnezeu. Tu știi că e nevoie să faci niște schimbări foarte radicale în tine din punct de vedere mental. Cum vezi lucrurile, cum gândești, cum, nu știu. Aici e vorba de transformă-te din punct de vedere mental. Nu e ok, probabil, această încăpățânare în care tu zici: ca mine e. Nu poate nimeni să-mi schimbe modalitatea de a vedea lucrurile, de a schimba lucrurile și așa mai departe. În subconștient, eremitul, da, din ce în ce mai multă încăpățânare văd aici. Pentru tine, în subconștient, mie îmi lasă de înțeles că tu cunoști drumul, dar cunoști un singur drum și te încăpățânezi acolo, pe acel drum. Este singura variantă pe care tu o accepti. Îți e foarte greu și ți se cere să faci o schimbare de mentalitate.
Dragii mei, acum, na, puteți să mă înjurați cum vreți voi, în ce fel vreți voi, nu are importanță. Eu aici nu vorbesc despre toată lumea, aici sunt anumite persoane care pot rezona cu aceste mesaje. În trecut, Rege de monede. Din nou vedem o energie de teritoriu, da? Această persoană, ia uite-l ce dezvolt stele așa, are un fotoliu, probabil fotoliul lui preferat. Deține această monedă, da? Vorbim tot despre monede. Ești teritorial, încăpățânat și nu vrei să vezi că există și altă cale. Nu vrei să vezi semnalele. Eu cred că aici foarte mulți dintre gemeni nu trăiesc satisfăcuți, nu sunt satisfăcuți de viața care o au. Indiferent care este acea satisfacție pe care o caută ei. Nu sunt satisfăcuți. Tot timpul sau constant primești semnale de la viață și zici, băi, uite aia, uite și alalt, semnale, da? Uite și alalt. Nu știu, habar n-am. Vine vecinul și îți zice nu știu ce, dar tu o ții pe ta, nu și nu și nu și nu. Aici ești căpos, foarte tare. Tu știi doar varianta ta, doar partea ta de... Doar părerea ta, da, de-aia vorbim despre o încăpățânare foarte mare, teritorialitate, nu știu dacă e corect în românește, dar am înțeles ce vreau să zic. Și nu accepti faptul că e momentul să încerci să faci anumite schimbări în mentalitatea ta. În viitor, 3 de monede. Pentru unii dintre voi e posibil să alegeți drumul colaborărilor, în care să ziceți, da, ok, mă compromit și eu, uite, caut să colaborez mai mult, caut să mă deschid, caut să, da, de la, aici avem 4 de monede și aici avem 3 de monede, da. Mă lasă ajutat aici. Este o carte de căutare, căutarea de ce nu, de prieteni, de sfaturi, de căutarea încet, căutarea de colaborare, după cum am zis mai devreme. Este cartea echipei. Aici vedem 3 persoane care lucrează, țes împreună la un război, dacă vrei, da? Un război de țesut, țes împreună aceste 3 persoane, colaborează, fiecare vine cu ce are mai bun în el. De aia se numește cartea echipei. Facem o muncă în echipă. Unii dintre voi probabil că aici, văzând anumite semnale, începând cu luna octombrie, încet începeți să faceți acești pași către, hai să zicem așa, a colabora cu cine trebuie să colaborezi tu aici, să fii mai generos. Tu știi ce schimbări de mentalitate trebuie să faci, pentru că tu ești conștient că trebuie să faci niște schimbări. Faptul că subconștientul tău este unul foarte inhibat, îmi vine să zic, în ale lui, aici, da, e deja altă discuție. Dar vedem că unii dintre voi veți face. Concluzia, regina de bâte asta te va pune mult mai mult în evidență și te va face să fii mult mai atractiv, îmi vine să spun. Concluzia acestei talări este asta. N-avem cum să o scăpăm din ochi pe regina de bâte. Regina de bâte atrage foarte tare atenția prin felul ei de a fi, fără să facă eforturi. Foarte interesante mesaje. La capătul cărților, energia ta este una a cavalerului de cupe. Cavalerul de cupe este un, hai să spunem așa, un cuceritor născut. Este Don Juanul din tarot, dacă vreți. Da, este foarte specific gemenilor, de ce nu? Dar aici nu vorbim despre asta. Partea proastă a cavalerului de cupe este că e superficial. Face doar dacă vrea să aibă o altă, hai să zicem așa, să mai bifeze ceva pe lista lui de cuceriri. Nu neapărat că vorbim de cuceriri emoționale, atenție. Tu dacă vrei să faci ceva, intri în energia cavalerului de cupe. Adică, dacă tu vrei să faci o schimbare la tine, o faci pentru că vrei să o faci, din plăcere. Cupa înseamnă plăcere, da?
O fac pentru binele meu sau o fac din plăcere sau o fac pentru că îmi place sau o fac pentru că am chef. Am bifat pe lista mea. Dacă vorbim de o cucerire aici, poate unii dintre voi, este vorba despre faptul că nu vreți să dați drumul unei concepții sau a unei persoane. De ce nu? Situația e că tu deții ceva sau deții pe cineva care tu zici ești al meu, ești a mea, nu-ți dau drumul în vecii vecilor. Dar nu simt, eu nu vreau să intru în amănunte despre iubire și altceva. Aici vorbim despre personal, da? Ca noi, ca persoană, dar în general luna octombrie cum se aspectează. Și aici vedem această atitudine a ta, că dacă devii un pic mai sensibil, mai maleabil, mai pe acțiune din plăcere, poți să ajungi să fii o persoană strălucitoare, poți să ajungi să fii o persoană magnetică care trăiește împlinită. Regina de bute trăiește împlinită fără niciun doar și poate. Deci ea nu stă să se uite la nimeni dacă vine cineva după ea, dacă o caută cineva, dacă... Nu, ea merge în viață, uite așa, este super zen, Regina de bute. Ea știe că strălucește prin propria ei esență, nu are nevoie de nimeni să-i confirme niciun fel că e bine, că nu e bine, că îi place, că e plăcută sau că nu e plăcută. Nu, ea se vede super ok. Aici este împlinirea, satisfacția cu care, hai zicem așa, ne simțim bine cu noi înșine sau nu. Da. Acțiunea ta trebuie să fie din plăcere, e ca și cum dacă tu știi că trebuie să faci o schimbare și o ții aici sus și tare, eu nu mă schimb, eu sunt bine așa cum sunt, nu știu ce. Dacă accepti faptul că trebuie să faci o schimbare, intră în proces cu plăcere. Să fie ca și cum, băi, o fac pentru mine, domne. Nu mai fac ca să bifez nimic altceva. O fac pentru mine. Cam asta simt să transmit. Hai să vedem. Trecem mai departe. Atenție, nu uita. Nu uitați. Nu știu ce am impresia că probabil se aude pe aici că se lovește microfonul. Nu știu de ce am impresia asta. Nu uitați că vor veni semnale către voi, dragii mei, da? Hai să vedem. Ce-i cu 4 de monede? Ce strângi tu acolo la piept și nu vrei să dai drumul acelui ceva? Așteptările. Păi ce așteptări vrei să ai tu de la cineva când tu ești închis? Sau, mă rog, de la ceva în viață. Ce așteptări să trăiești tu împlinit ai dacă tu nu investești? Este o carte a investiției și tu ești zgârcit. Deci aici se leagă, deja nu mai am ce să mai zic altceva. Hai să mai vedem o carte. De ce ai tu atâtea așteptări? 6 de cupe. Mie vine să spun că tu trăiești în trecut. Acum nu știu dacă... Pentru unii dintre voi trecutul ăsta vă ține închiși, foarte închiși. Nu știu ce s-a întâmplat în trecutul tău. Tu ai avut anumite... Da, ai investit în ceva, probabil ai investit într-o situație, într-o relație, că au fost relații de prietenie, nu are importanță. Aici vedem o investiție pe care tu ai făcut-o în trecut. Și ai așteptat ca lucrurile să evolueze, probabil, să dea rezultate, da? Acele investiții pe care tu le-ai făcut în relațiile tale, să dea rezultate și n-au dat rezultate și tu e ca și cum asta pe tine te-a făcut să te închizi și să te facă să devii așa cumva că poți să zici eu nu mai investesc, domne, nu mai îmi trebuie nimic, dar tu tot cu gândul la trecut trăiești, tot la trecut te uiți să vezi, să înțelegi de ce. Nu trebuie să înțelegi de ce nu au dat rezultate acele așteptări pe care le aveai. Aici este vorba despre ca și cum în trecut există anumite semnale, îmi vine să zic, da? Deci eu aici din nou simt să transmit acest aspect. Dă timpul înapoi și vezi ce semnale ai avut, pentru că investițiile pe care tu le-ai făcut poate n-au fost cele care trebuiau.
Sau n-ai investit în persoanele care trebuiau. Atenție, poate fi și asta. Da? Dar asta nu trebuie să te transforme într-un zgârcit, într-un avar care nu mai vrea, Domne, să ofere nimic nimănui. Nu, aici e vorba despre a te deschide. Învață să te deschizi, da? Fără a mai avea așteptări, la fel cum ai făcut în trecut. Cam asta vrea să-mi spună această combinație. Dragii mei, da. Hai să vedem. Moartea, foarte importantă, cartea Moartea pe planul psihic sau pe planul conștient. Hai să vedem ce cu moartea, cu ce vine această energie de transformare din punct de vedere mental. Impulsul. Da. Și forța și căpoșenia. Deci, dragii mei, eu știu aici, vorbim despre gemeni foarte orgolioși, vorbim despre gemeni foarte, poate de foarte multe ori egoiști, care au vrut să se facă lucrurile așa, nu își dau, nu vor să-și schimbe pentru că le e frică că își pierd puterea. Aici, geamănul care se regăsește în această etalare, povestea acestui geamăn sau acestor gemeni, nu știu cât să vă regăsiți în ea, n-are cum să fie pentru multă lume. Aici vorbim despre schimbarea de mentalitate care trebuie să aibă loc în mintea ta și tu știi că trebuie să aibă loc în mintea ta o schimbare, are legătură cu atitudinea ta, cu, de ce nu, poate fi aici simt să transmit mesajul flegmatic. Nu știu dacă este vorba despre așa, ai așa o mândrie, Doamne, da, flegmatică, care nu poate să schimbe nimeni în tine. E un tablou pe care îl văd aici în capul meu, care la unii dintre voi vă zice schimbă-ți mentalitatea flegmatică, egoică, impulsivă, controlatoare, control, foarte mult control aici, da? Gelozie, deci aici vorbim despre unii dintre voi care aveți mari probleme de genul ăsta. Până nu se fac, da, toate semnalele, tu degeaba te plângi că eu nu sunt fericit, eu nu o să ajung să trăiesc împlinit. Care e buba din capul tău aici, care trebuie schimbat? E în capul tău aici, da? Deci nu mai sunt de vorba altfel. Schimbă-ți această atitudine de poate fi un soi de narcisism pentru unii dintre voi. Foarte mare îngânfare simt. Nu știu, dragii mei, acum, oleu, câte înjurături o să-mi iau. Ok, hai să vedem aici căpoșenia pe subconștient. Eremitul, hai să vedem ce-i cu el. Dacă nu ești tu, acest îngânfat și narcisist, ceea ce tu trebuie să schimbi la tine este în a mai accepta persoane narcisiste și controlatoare și manipulatoare și geloase și așa mai departe în viața ta. Atenție! Da? Urmărește semnalele. Nu pot să zic altceva. 10 de spade. Pe subconștient, eremitul, 10 de spade. Hai să mai vedem o carte. Foarte interesant. Ok, au mai căzut 2 cărți. Wow! Turnul și nebunul, poftim. Deci fii atent că tu în subconștientul tău, așa în căpoșenia ta, tu știi că trebuie să finalizezi comportamentul de genul ăsta. Deci eu nu am niciun dubiu în ceea ce te privește, în ceea ce tu conștientizezi. Tu la nivel mental conștient știi foarte bine că trebuie să faci o mare schimbare la tine. Ori să-ți schimbi atitudinea de flegmatic sau să nu mai primești persoane de-astea așa
care ți invadează viața și să le pui piciorul în prag aici, să le tai macarona și în mintea subconștientă știi că indiferent că tu ești așa rigid aici, da? Că tot timpul aștepți rezultatele pe care, nu știu, să mi se împlinească, domne, așteptările cum mi se împlineau în trecut sau, nu știu, să, da? Deci, nu știu, habar n-am ce înseamnă pentru tine 400 de monede, dar că poșenia ta tu știi foarte bine că trebuie să se termine odată pentru totdeauna și că trebuie să ieși de pe un drum care te distruge. Aici am distrugere inconștientă. Tu te distrugi singur din punct de vedere inconștient, știi că trebuie să faci o schimbare radicală la tine în viața ta dacă tu cauți acea împlinire în această viață. Te autodistrugi pe dinăuntru și aici ești conștient foarte mult pe dinăuntru, dar n-ai curaj să începi o viață nouă, n-ai curaj să pui piciorul în prag, n-ai curaj să zici, să accepti, îmi vine să zic. Tu n-ai curaj să accepti că te distrugi singur. Sau că accepti persoane care te distrug, poate fi și asta, de ce nu? Buf! Foarte tare! Aici, combinația asta este un șut în fund, un pas înainte pentru unii dintre voi. Poate fi, pe plan, hai să zicem așa, cea mai bună soluție pentru tine ca să viața să-ți dea un șut în fund, ca să tu să îți dea un pas înainte, cum ar fi să te facă să dea un pas înainte, ca să ieși de acolo din concepțiile tale învechite aici, există niște concepții învechite la unii dintre voi, care stați așa și nu vă fac decât să vă distrugeți. Viața, în inteligența ei, cum zic eu întotdeauna, e posibil să-ți dea așa un mare șut în fund în această perioadă, ca să te facă să conștientizezi că tu singur nu-ți dai voie să avansezi, bine să zic. Pentru că nu închizi niște capitole. Nu închizi un comportament, nu renunți la o căpoșenie, nu... Da? Cu toate că știi la nivel cognitiv, știi, domne, trebuie să mă schimb și eu, trebuie să fac și eu, nu știu ce trebuie să fac și eu, nu știu ce, dar nu fac. Nu fac, nu mă mișcă nici Dumnezeu de aici. Rămân în continuare în așteptări, așa, visând la cum a fost în trecut, vai ce bine era. Nu mai am altceva de zis. Mai departe, în trecut, după cum am zis aici, vorbim despre regele de monede, care este și foarte comod. Poate fi că, așa, în căpoșenia ta, nu te scoate nimeni din ale tale, din comoditatea ta. 5 de spade. Foarte multe cărți cad la o, ia uite, 7 de spade și 5 de bâte, dragii mei. Eu cred că este doar o fațetă pe care tu o lași. Tu ai lăsat să se vadă de la tine faptul că tu ești o persoană serioasă, că ești o persoană potolită, să zicem așa, ești o persoană cu capul pe umeri, realistă și așa mai departe. Poate că unii dintre voi te-a văzut, unii dintre persoanele din jurul tău te-au văzut ca fiind o persoană stabilă, cu capul pe umeri, realistă, cum am zis, dar ai această energie care dă încredere unora. Dar e doar o fațetă pe care tu o prezinți. Poate ai un ascendent de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, sau ai foarte multe planete într-o casă de pământ. Poate fi. Pentru că impresia pe care o lași este una foarte bună. Sau cel puțin tu ai încercat în ultimile 3 luni de zile să fii potolit. Și ce am zis până acum? Să fii de încredere, să fii potolit și așa mai departe. Dar asta naște în tine sau a născut în tine o contradicție imensă. E ca și cum, doamne, eu nu mă pot păcăli singur. Să arăt fațeta că sunt așa, cu capul pe umeri, când eu mă chinui aici să mă țin în frâu. Mă chinui să-mi țin masca asta cum ar veni.
Ai intrat în conflicte de foarte multe ori, cu tine, cu alții. Ai încercat să-ți în frâu evadismul, vine să zic, evadarea, pentru că 7 de spade e o carte a evadării, e o carte a celui care nu-și asumă niciun fel de responsabilitate. Când ai ridicat așa, știi, ca în filmele alea western, când aleargă un cowboy cu calul și lasă în urma lui un nor de praf, ai ridicat în ultimile 3 luni de zile multe, hai să zicem așa, din cauza acestei măști care ai încercat să o păstrezi de seriozitate, ai ridicat foarte mult praf în jurul tău. Ai lăsat multe persoane în contradicție în ceea ce te privește. Ai avut poate, de ce nu, anumite certuri cu anumite persoane care observau că nu pupă ce vrei tu să arăți și nu pupa cu faptul că erai un fugitiv. Aici mie vine să spun că tu trebuie să, dacă într-adevăr, nu e doar o mască, regele ăsta de monede. Tu ai crezut că ești persoană, ai ajuns să te maturizezi, ai și tu așa o siguranță în propria ta persoană. Și hai să zicem că tu ai avut mare încredere în tine, că ești o persoană așa cu capul pe umeri și cum trebuie. Da. Cât de mult ai luptat cu tine să nu fugi de credința asta că ești o persoană serioasă. Cât de mult ai tras de tine să nu fugi de responsabilități. De câte ori ți-ai dorit să lași totul în urma ta, să trântești ușa și să uiți că vreodată ai crezut că ești o persoană serioasă, stabilă și așa mai departe, care dă siguranță și încredere. De câte ori ai avut această intenție de a fugi și te-ai ținut în frâu? Foarte interesant aici. Pentru că ăsta este asumat și mie aici mi arată, stai asumat și serios, și mie aici mi arată invers. Mi arată lupta cât de mare a fost să fiu asumat și serios o perioadă din viața mea. Eu nu pot să zic altceva. Mă puteți înjura cu toate înjurăturile pe românești și în alte limbi. Eu cam asta văd. Hai să vedem. 3 de monede, după cum am spus, unii dintre voi veți lua calea. Dacă acceptați că trebuie să faceți o schimbare de mentalitate și vă dați seama că voi singuri vă distrugeți aici, unii dintre voi veți căuta calea către colaborare cu ceilalți. Hai să vedem cu ce vine 3 de monede. Ia uite cu ce vine. Se închide ciclu și se deschide un altul pe care aici viața zice, haide geamănule, fă ceva. Aici vorbim despre momentul în care noi ne hotărâm să colaborăm și să devenim generoși, cum am zis mai devreme, că acel mesaj ne spune mai oferă și tu, fă și tu eforturi, fă și tu ceva, vei ajunge, da, în această energie de colaborare, vei căuta calea colaborării și aici vedem o mare, mare, mare satisfacție. Deci aici, într-adevăr, aici avem această combinație, asta ne arată această satisfacție, această împlinire la care vei ajunge. Dar la împlinire nu se ajunge pe degeaba, se ajunge colaborând. Dragii mei, cam asta e ceea ce ne spune această etalare. Wow! Da, da, da. Hai să vedem ce cu regina de bâte, concluzia. Dacă nu te trezești aici și nu-ți dai seama că, domne, trebuie să renunți odată la concepțiile tale ale învechite și așa mai departe,
Treiul de monede ne poate arăta niște persoane în următoarele 3 luni de zile. Persoane care pot fi hai să zicem așa, acele persoane care eu simt că începând cu această lună octombrie în viața ta vor veni multe semnale, persoane care vin să-ți semnalizeze ca un semafor, vine și se aprinde verde, galben, roșu, da? Uite aici semafor. Acele persoane probabil că vor pune în evidență anumite aspecte ale tale care să te facă să vezi că ai, păi, ești o persoană care a trecut prin viață o grămadă de bagaje, de evenimente și de, mă rog, o viață trăită cu un bagaj și îți va pune în evidență fiecare experiență pe care sunt acele semnale ca tu să-ți dai seama că, băi, e momentul să mă maturizezi, băi, e momentul să lupt și eu pentru dorințele mele, e momentul să... Dar nu pentru dorințele mele astea pe care eu aici le țin la ele, să am așteptări să-mi facă lumea pe plac și bla bla bla, nu știu ce îți dorești tu aici. Nu despre asta e vorba. E vorba despre și eu vreau să termin cu prostile și să trăiesc satisfăcut din punct de vedere emoțional. Mă înțelegeți ce vreau să zic, da? Dar vor fi anumite persoane care vor apăsa niște butoane în ceea ce te privește, cu toată experiența ta în această viață, care îți va pune în evidență că ai ajuns o persoană la o anumită vârstă, nu mai vorbesc de maturitate, vorbesc de vârstă. Ai ajuns la o anumită vârstă și trebuie să închizi odată socotelile cu trecutul și să treci mai departe, să trăiești liber, să nu mai trăiești așa încuiat cu, da? Încuiat cu așteptările tale și cu tot ce, da, trecutul ăsta care nu te lasă în pace. Închide capitolul. Hai să vedem. Mai departe. Regina de băte am zis. Concluzie. Așa aici a sărit. Ai, nu, pardon. N-a sărit. Mă scuzați. M-am încurcat în cărți. Ia să vedem noi ce am făcut aici. Da. Da. A sărit cartea moartea, da. Că amestecase mai devreme. Se repetă. Din nou vorbim aici despre unii gemeni care într-adevăr vor intra cu greu în procesul ăsta de acceptare că trebuie să facă mari schimbări la ei și 8 de monede dar da, vor accepta cu greu după ce mă vor înjura pe mine de vreo 50.000 de ori. Dar vor intra și vor face eforturi să facă schimbări în ei înșiși. Aici vedem munca la care te vei, hai să zicem așa, munca interioară la care te vei supune voluntar. Din nou insist aici, voluntar, pentru că e înspre binele tău, înspre creșterea și satisfacția și trăirile acelea pentru a trăi o viață satisfăcătoare sau satisfăcută, îmi vine să zic. Da? Împlinire. Da? Dragi gemeni, namaste. Ce să zic? Da, dur, foarte dur ce vedem aici, dar na, asta e. Nu pot să mai zic altceva. Vă pup, vă îmbrățișez. Ne vedem data viitoare dacă mai vreți. Ceau!